Bună dimineața! Copilul respiră pe gură și nu este răcit. Iată o situație care poate apărea de la vârste mici ca semn al unei alergii respiratorii. Rinitele alergice, care nu se manifestă prin nas care curge, ci prin nas înfundat, sunt cele mai periculoase. Aflăm de ce. Dacă un copil respiră doar pe gură, înseamnă că se confruntă cu o obstrucție nazală. În multe cazuri, micuții au polipi de dimensiuni mari, care necesită intervenție chirurgicală. Pur și simplu, el nu poate mânca, nu poate dormi, nu poate respira bine. Mai există o singură situație care justifică intervenția chirurgicală la un copil mic. Al doilea motiv pentru care extirpăm polipii ar fi scăderea de auz pe care părinții o sezizează, fiindcă în momentul acela s-a instalat otita seroasă, adică vegetațiile au astupat canalul ce face legătura dintre nas și ureche. În alte situații nu e recomandată excizia polipilor. Aceste formațiuni fac parte din sistemul imunitar al organismului, dar greutatea în respirație poate apărea și în lipsa polipilor mari și a infecțiilor. Rinita alergică se manifestă atât prin secreții apoase, cât și prin obstrucție nazală. Ultima pune probleme mai mari. E mai periculoasă pentru că, într-adevăr, mai frecvent formele astea de rinite, să zicem, obstructive, se complică cu astmul bronșic. De asemenea, senzația de nas înfundat cedează mai greu la antialergice. E o boală care a fost neglijată, desconsiderată și acum plătim tributul multor forme de astm care nu ar fi apărut dacă rinita ar fi fost tratată. Reacția apare atât la alergenii care pot fi dovediți prin teste, cât și la pulberi din aer sau la schimbările climaterice. Manifestările de rinită pot să apară fie în cazul unui contact cu o cantitate suficient de mare de alergeni, dar și atunci când, pe fondul acestei congestii quasi permanente întreținută de alergeni, vine un trigger, cum ar fi a scos piciorul afară din plapumă, la apucă strănutul. Odată diagnosticată alergia, medicul specialist trebuie vizitat periodic. Atât pentru astăzi, vă aștept întrebările legate de sănătate și pe blogul meu, oanacuzino.ro. Pe mâine!